Bună ziua, mâini și bine v-am regăsit la un episod de Brawl Stars. Ce mai faceți? Da, ne dă Star Points, că de ce nu? Pentru că am fost rank 2 și trebuie Spike. Bă, nu m-am spus cine știe ce trofeu de la 12.229 la 12.000. Da, nu e așa de mult, nu? Nu? E mult? Nu, nu, cred că e mult. Hai să vedem ce avem. Oh my god, un free box, hai să vedem. O, neca. Oh, big box, hai să luăm. Ce zice? Nimica, mă. La quest avem Boss fict. Hai că revenim cu un alt cont. Dacă tot ne-a dat de asta, să revenim și pe acolo, nu? Am bun aici, putem să luăm un B-box. Aici. Oh my. Ai, nu ne trebuie luăm direct B-box-ul. 76, nimic. Cred că o să fie și asta cu ghinion. Nu mai reveni cu un cont. Așa. Acum B-box-ul aici. Hai, Doamne ajută. Oh! Nimica, mă! Bă, hai că revenim cu alt cont. Ceva bun, am revenit cu alt cont. Așa, ce aici? 20 de gemuri, ok. Mă, 26 de gemuri revenim și prost. Un free box. Era fain să ne pici acum. Un B-box. Cât de 59? Nimica, bă! Punem pauză. Când ne-am revenit cu următorul cont, aici tot un B-box putem să cumpărăm, deci nu știu, frate, nu știu. Normal. Dacă revenim cu un alt cont, cu următorul cont care putem să cumpărăm un megabox, dar nu știu ce șanse să ne pice, pentru că avem Leon, Tara, Jackie, mulți brawleri foarte buni. Oleu, freebox, mama, e mega, bro. Uite pe Leon, e bun. Hai megabox-ul. Deci, dă, Doamne, să fie acolo în dreapta 6. Nu mă uit la număr 3 secunde. Doamne ajută. 1, 2, 3. 6! 1, 6, 6, 6. 6, bă, nu te cred. Ia vedem, bro. Nu te Bine, mă, bine, 5 din 5 superare. Nu te cred. 6 iteme, mă, 6, mă, bine, mă. Hai că revenim cu următorul cont. Revenim cu următorul cont de 10k trofee. Da, gadget. Eram sigur că ne pică gadget. 35 de bunuri gadget, da. Ca gadget. Ok, revenim cu alt cont. Adică nu mai avem conturi și cam duci ca episod. Dacă ne-a picat 6 din megabox, ok, la revedere, pa, pa.